Evelinca, iar în acest videoclip am să vă arăt cum mă joc Roblox. Evident, vom juca Tower of Hell. O să dau puțin mai încet. Așa. Vom juca Tower of Hell, un super joc. Nu știu, mie îmi place foarte mult Tower of Hell. Nu mă veți vedea că merg prea repede sau chestia asta, pentru că nu avem, adică din câte mă vedeți nu sunt prea... Vedeți? Gen, dacă mă voi grăbi, voi greși și nu vreau. Așa că mai degrabă nu ne grăbim, nu mă grăbesc și câștig. Sau nu câștig, nu mă grăbesc, nu câștig și la următorul câștig. Mă rog. Să vedem. Da. Ce pot să zic? Mă pricep foarte bine. Nu vreau să... Adică, nu știu dacă mă înțelegeți. Așa, mă scuzați, a venit cineva la mine în cameră. Ce ziceam? Că nu știu dacă mă veți înțelege, însă mă dau mare că știu să joc Tower of Hell. Pentru că din câte vedeți nu știu foarte bine să joc, dar fac tot ce pot. Pentru că un videoclip trebuie făcut complet. Sper să nu îmi fac aici figuri, pentru că am mai făcut un videoclip și n-a fost prea bine cu el, pentru că, din păcate, l-am și postat, doar că l-am șters pentru că nu mi-a mai plăcut, căci adică am avut o mini problemă, pentru că nu se vedea cum trebuia, deci se vedea foarte mic și nu se înțelegea nimic, deci l-am șters și am zis să mai fac unul. Vom juca aceleași jocuri pentru că... De ce nu? Adică, de ce nu? Deci, nu mi se pare foarte ușor, adică mi se pare ușor când mă uit la cineva cum joacă, dar mi se pare așa greu când îl joc eu și parcă atunci când te uiți tu la el zici, bă, hai mai repede, că nu știu să joci, că nu știu cum, că nu știu ce. Bă, dar dacă știi cum joci tu, ai înțelege mai exact ce greșești sau, adică nu știu cum să explic, pentru că nu știu dacă înțelegeți, dar cred că am vorbit mai prea mult și degeaba, pentru că nici eu nu prea m-am înțeles, sincer să fiu. Dar poate voi ați înțeles ce am vrut eu să zic aici. Nu mi-a ieșit. Am căzut. Și vreau să vă zic că la celălalt episod, la celălalt videoclip pe care l-am șters, nici nu m-am auzit pentru că am ținut mâna pe microfon tot videoclipul. Sper că data să nu mai fac porcăria asta și să înregistrez iarăși vocea și... Da, mă rog. Puțin și să termină ăsta greu. Sper să se termine cât mai repede pentru că nu pot. Ok, nu voi mai vorbi. Vă voi lăsa să auziți voi aici viurile de la toată lumea și de la mine și de la da. Și în rest atât. În rest atât. Am căzut din nou. Nu mă aștepta pe ăsta. Ok, bam, ca să ne dăm mai aproape de... el, că... Voi încerca să mă grăbesc, dar mie că dacă mă voi grăbi n-o să mai iasă, vedeți? Fix ce-am zis. Sper să nu fie vreun hacker pe aici.
Of. Deci, la ăsta tot cam... Dacă vedeți deja la portocaliu, a trecut cineva de portocaliu. Se poate spune trecut pentru că a trecut. Vedeți, și voi mai are puțin și trece și de următorul. Bună fata aia, dacă știți să trece. Punem ăsta, că fără ăsta nu merge nimic. Adică lacătul, pentru cei care nu știu cum se numește. Ok, mi-a ieșit. Acum trebuie doar să am grijă și să merg așa de încet, cum n-am mers niciodată, pentru că nu pare că dacă o să merg mai repede de atâta, se va întâmpla ceva rău, că deja era să se întâmple. Mamă. Cred că fiecare din... Cred că Doamne, ce-mi dau fetele astea așa acum. Adică, ăla. Dar... Pe ea o cheamă Cosmina și are un... Adică nu vreau să fiu rea, dar o cheamă Cosmina și are un skin cam... spre băieți, sincer. Nu vreau să fiu rea, nu jignesc pe nimeni. Dar este un pic ciudat. Însă... De unde să... Poate... Are frate și... se joacă pe contul ei și... Și-a făcut skin de băiat. Cam și o prietenă la fel. Joacă pe același cont cu fratele lui și cu fratele ei. Ups. Și așa a făcut skin de fată, iar fratele ei i-a schimbat skinul. Ok, bun. Continuăm. Dacă am ajuns aici, înseamnă că putem să continuăm, nu? Ce păcat, n-am putut! Să-mi dați niște idei în descriere, în comentarii ce să mai fac, pentru că nu am niciun... Adică am eu puține videoclipuri, dar parcă nu am așa nicio inspirație, adică nu vine nimic în cap, adică aș face rutina mea de dimineață, dar nu că nu-i bine, aș face... Oh my god, am trecut de asta! Aș face și... M-aș inspira de la alți oameni, dar nu, că după aceea îmi pare că se zbură, că se supără pe mine sau că văd video, bine, deși nu sunt prea sigură că poate să se întâmple... Oh my god, gata. Ok, gata. Cam acesta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Am fost Ilinca, v-am pupat. Pa!